Vă rămân și vouă mere pe care nu le mai mănâncă nimeni? Ei bine, astăzi vreau să vă arăt cum le puteți transforma în niște super conuri cu mere și nucă, foarte pufoase și ușor de preparat. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru aluat, 4 ouă, 100 de ml de ulei spornic omega 9, 1 kg de făină, o jumătate de litru de lapte, 20 de grame de drojdie uscată, 100 de grame de zahăr, o lingură de extract de vanilie și puțină sare. Iar pentru umplutură vom avea nevoie de 1 kg de mere, 200 de grame de nucă măcinată, o lingură de extract de vanilie, o lingură de scorțișoară și 100 de grame de zahăr. Voi începe această rețetă prin a măsura 100 de ml de ulei spornic omega 9. Acesta este un ulei 100% high oleic, asta înseamnă că are o cantitate mare de acid oleic, benefic în alimentație. Este de foarte bună calitate și îl puteți folosi la orice fel de preparate, atât dulci cât și sărate. Dacă aveți nevoie de cantități mari, găsiți în comerț ulei spornic omega 9 și în ambalaj de 1,5 litru sau de 2 litri. Într-un bol încăpător voi pune laptele călduț, cât de cald trebuie să fie laptele, cât să nu ne ardă la deget, adică pur și simplu îl verificăm introducând degetul mic în lapte. Dacă ne arde, este prea fierbinte și va omorî drojdia. Și pentru că am pomenit de drojdie, o vom adăuga și pe ea. Eu am aici 20 de grame de drojdie uscată, însă puteți folosi și 40 de grame de drojdie proaspătă. Voi amesteca puțin. Voi adăuga și o linguriță cu zahăr, iar pe restul îl vom folosi mai târziu. Voi amesteca și zahărul și voi lăsa drojdia să stea pentru 5 minute. După ce au trecut cele 5 minute, pot adăuga ouăle, care sunt la temperatura camerei, ca toate ingredientele de altfel, și le voi amesteca și pe ele. În continuare pot pune restul ingredientelor, adică făina, zahărul, extractul de vanilie, puteți adăuga și esență sau zahăr vanilat și, bineînțeles, puțină sare pentru gust. Voi amesteca pentru început folosind o lingură. Iar când aluatul începe să se formeze, voi începe să frământ cu mâna. Bineînțeles că acest aluat se poate frământa și cu mixerul. Când aluatul s-a format, iar făina a fost absorbită, pot adăuga uleiul puțin câte puțin. Și voi continua să frământ. După ce am adăugat tot uleiul, cam așa va trebui să arate aluatul. Trebuie să fie moale, dar nelipicios și foarte suplu. Îl voi lăsa acum la crescut pentru aproximativ o oră sau până când își va dubla volumul. Între timp ne vom ocupa de mere. Pentru mere va trebui pentru început să le decojesc. Și apoi să le răzuiesc. Voi pune merele răzuite într-o cratiță. Peste ele voi adăuga zahărul, scorțișoara și vanilia. Amestec și le voi lăsa să se gătească până când tot lichidul merelor va fi evaporat. Bineînțeles că voi amesteca des pentru a nu se arde. Când tot lichidul s-a evaporat, merele sunt gata.
Însă înainte de a le folosi, va trebui să le lăsăm să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Când merele s-au răcit, pot adăuga peste ele nuca măcinată și amestec foarte bine. Odată totul bine amestecat, umplutura este gata, deci mă pot ocupa de cornuri. Aluatul meu a crescut foarte frumos, deci pot lua din el bucățele de aproximativ 100 de grame. Voi pune puțină făină și pe aluat și pe blatul de lucru și voi întinde aluatul. Când aluatul arată cam așa, voi pune la bază puțină umplutură . Voi închide umplutura, iar apoi cu o rolă pentru pizza voi face tăieturi până aproape de capăt. După ce am făcut asta, voi rula până la capăt. Curbesc puțin și am obținut un corn. Voi pune cornul într-o tavă și voi continua în același fel. La fel punem umplutură la bază, rulăm și facem tăieturi. După ce am modelat cornurile, le voi lăsa să stea la temperatura camerei, în tavă, pentru aproximativ 20 de minute sau până când își vor dubla volumul. După ce au crescut cornurile, le voi unge cu puțin ou bătut și le voi presăra cu susan. Bineînțeles că le puteți presăra și cu mac sau chiar cu nucă, de exemplu. Le voi pune acum în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-30 de minute sau până când se vor rumeni frumos deasupra. Am copt toate cornurile și miros extraordinar, au și crescut foarte frumos, însă, înainte de a le servi, va trebui să le las să se răcească pentru aproximativ o jumătate de oră. Dragii mei, acestea sunt cele mai bune și mai pufoase cornuri cu mere și trebuie neapărat să le încercați și voi. După cum ați văzut, se fac ușor, sunt delicioase și incredibil de pufoase. Din întreaga cantitate veți obține 18 bucăți, însă puteți înjumătăți sau chiar dubla în funcție de nevoi. Haideți să vă arăt și cât sunt de pufoase, pentru că sunt extraordinare. Uitați pufoșenie și îl voi și rupe ca să vedeți și interiorul. Aluatul se și desface fâșii, este incredibil de pufos, iar umplutura este suficientă. Dacă doriți să folosiți alte fructe, puteți înlocui merele cu gutui sau cu pere. Bineînțeles că merge foarte bine și gemul sau chiar puteți folosi o cremă de ciocolată. Aceste cornuri sunt foarte bune și cu umpluturi sărate, așa că rămâne la latitudinea voastră ce umplutură să adăugați. Puteți servi cornurile ca gustare, mic dejun sau desert și sunt minunate pentru întreaga familie. Sper din suflet să le încercați și voi și să vă fie de folos. La revedere!